Vă salut din nou, știu că e târziu, dar din păcate abia acum mi-am încheiat și o ziua de muncă. Am promis că în fiecare seară voi sui câte un astfel de clip în care să vorbesc despre mine și să vă pot arăta modul meu de gândire și cum abordez în general lucrurile. Clipul din seara asta e, dacă doriți, o continuare a celui de ieri, în care am vorbit despre motivul pentru care îmi doresc să fiu primar. Ca o completare aș vrea să spun de ce am ales să fiu independent. Am ales să fiu independent pentru că mi-a venit undeva din interior, ține de firea mea, de natura mea, de felul meu de a fi. În general am fost un răzvrătit de mic. Totdeauna am pus întrebarea de ce înainte de a accepta un lucru. Mereu mi-a plăcut să fiu liber, să mă pot mișca liber, să nu fiu arondat cuiva, să nu pot fi tras de mânecă, să nu mi se îngrădească libertatea de mișcare și de exprimare. Inclusiv în vremurile alea apuse, am scăpat hățurile chiar dacă eram copil. Am mai luat gura și pe dinainte. Dar eu zic că nu strică cu nimic independența și nu e un handicap în cazul alegerilor de acum. Nu văd de ce ar fi pentru mine un hop faptul că nu sunt arondat sau înregimentat într-un partid politic sau că nu am sprijinul unui partid politic sau unui alt gen de grup, eu știu, poate chiar din mediul de afaceri. Nu cred că sunt relevante chestiile astea, pentru că, cel puțin la nivelul Măcinului, care e o comunitate mică în care ne cunoaștem absolut toți între noi, de exemplu în Consiliul Local, în listele de candidați la Consiliul Local, există cel puțin câte o persoană care mă cunoaște, sau pe care o cunosc, sau cu care am fost coleg de școală, care ne știm foarte bine. Mulți ani din viață am evoluat împreună, am crescut unul lângă altul. Nu cred că ar fi loc de ipocrizii și de mărșăvii și să nu ne dăm seama de lucrurile astea. Și nu văd de ce nu ar fi constructivi, pentru că, până la urmă, avem un interes comun. La fel, nici mai departe, vis-a-vis de Consiliul Județean sau vis-a-vis de alte instituții sau regii autonome ale statului, nu văd de ce ar trebui să am neapărat susținerea cuiva sau să facă cineva lobby pentru mine ca să reușesc eu, fiind un copil de pripas independent, pentru că nu mă duc să cer nimănui favoruri, mă duc să-mi cer drepturile legale care mi se cuvin sau drepturi care decurg după parcurgerea unor etape procedurale, administrativ-legale. Nu văd de ce ar exista un impediment. Da, ar exista astfel de impedimente dacă grupările politice ar avea o singură grijă. Oamenii din organizația lor să aibă exclusivitate la informații și să ajungă ei primii la contractele care pot să le aducă beneficii financiare. Dacă astea sunt principiile care îi ghidează inclusiv la nivelul orașului Măcin, atunci cu siguranță voi avea de dus o luptă. Și cu siguranță voi avea atunci susținere, pentru că într-o astfel de luptă injustă și, de fapt nu injustă, o mizerie, nu cred că nu va lua cetățeanul de rând atitudine dacă eu vin și expun problema. Plus că intenționez ca totul să fie transparent. Ședințele Consiliului Local, inclusiv dacă primesc vizita sau mă duc în vizită undeva, voi povesti de ce m-am dus, ce am făcut, ce s-a vorbit. Mai ales dacă sunt de interes pentru oraș, interes major. Atâta timp cât nu mă duc cu secrete acasă să le bag sub pernă, nu văd de ce ar exista din partea cuiva o frână sau de ce m-aș împiedica eu mai târziu într-un demers. Evident că nu le cunosc pe toate, evident că, de fapt, un primar, în general, nu trebuie să fie tot știutor. El trebuie să știe să înconjoare, să-și formeze o echipă. Evident că trebuie să aibă o expertiză, clar trebuie să aibă expertiză într-un domeniu, clar trebuie să aibă habar, poate să stea ciumăfai în fața unui contract și să-l semneze așa, ca primarul. Clar, cine a ajuns într-o astfel de funcție trebuie să aibă un nivel de cultură generală, un nivel de pregătire, măcar pe un domeniu, undeva trebuie să priceapă. Și ceilalți din jurul lui trebuie să fie responsabili și să fie responsabilizați.
să fie convinși, motivați, să implice. Asta ține de priceperea fiecărui lider, manager, să coaguleze echipa în jurul lui, să creeze coeziune, să-i facă să tragă la aceeași căruță, să înțeleagă de fapt că toți tragem la aceeași căruță. Și eu plec de la premiza asta, că cel puțin fiecare om după lumea asta pleacă în viață cu intenții bune la nivel cromozomial. Pe parcurs viața îl transformă în altceva, asta mi se întâmplă multora, din păcate. Dar eu cred că până la urmă, oricâte probleme avem și supărări, fondul e bun. Ne dorim să avem totuși realizări constructive, pozitive. Nu cred că e cineva care să nu-și dorească să mândrească cu un lucru bine făcut de mâna lui. Așa că nu sunt de acord cu chestia asta, că nu faci nimic pentru că nu ai spate. Ba, am spate. Eu consider că dacă ajung primar, înseamnă că spatele meu e orașul, că m-a votat. Și mă bazez pe sprijinul orașului. Nu mă bazez pe sprijinul la câtorva persoane. Pe sprijinul orașului, pe sprijinul colegilor din primărie. Ca să nu mai zic că mi s-a vândut și imaginea asta de zbir, că mă duc, dau afară. Nu. De ce? Mă duc, îmi evaluez resursa umană, văd care sunt oamenii, văd la ce să pricep, văd ce le face plăcere să facă. Ei trebuie direcționați către chestiile la care sunt buni, chestii care le face plăcere să le muncească și cu siguranță vor da rezultate. Dacă mă pui să-ți fac o chestie care provoacă scârbă și greață și rezultatele vor fi pe măsură. Eu cred că e vorba doar de motivație și de muncă de convingere, nimic altceva. Mai departe, restul sunt povești din astea menite să planteze în sufletul omului îndoială. Ca să nu mai zic că stilul ăsta de lozinci, noi mergem, luăm după umăr omul, vorbim cu fiecare cetățean, arătăm, ne implicăm, suntem prezenți în mijlocul lor. Dom'le, astea sunt niște chestii mai proaste decât reclamele la săpun, adică seamănă atât de tare cu vizitele lui Ceaușescu în județe, nu știu cum să vă explic. Pare rău, e clar către cine se îndreaptă ce spun eu, dar asta e. Eu nu pot să fac așa ceva, eu aleg să vă explic sincer cum văd eu lucrurile. Tuturor. Uite așa, uite un filmuleț. N-are sens să vin să vă deranjez, poate aveți treaba acasă. Poate în momentul ăla, nu știu, doriți să stați pur și simplu, să nu fiți deranjat. Și vin eu să vă încarc cu nevoia mea de putere. Ca să nu mai zic că poate se întâmplă să mă duc chiar la un prieten și de rușine nu mă poate refuza și stă și mă suportă câteva minute să-i turui eu baliverne și să-i bag pe gât două iconițe, două poze dintre alea, în speranța că o să-i să plantezi undeva în subconștient și la văd practic omul să cu ochii închiși, nu mai are nevoie, nu-i să direct acolo cu ștampila, punct ochit, punct lovit, care are poza mea rămasă în cap. Niște prostii. Ca și filmulețele cu realizările, cu ce am ctitorit eu acolo, o să ctitorez mai departe. Atât de joasă și de lamentabilă mi se pare strategia asta a PNL-ului în județul Tulcea, organizației județului Tulcea, de exemplu. E atât de penibilă. Te agăzi de rezultatele unui om transformându-l într-un atotputernic și luminița de la capătul tunelului, salvatorul județului Tulcea. Prostie. Înseamnă că voi sunteți atât de incapabili în general și v-ați atârnat și vă agățați de meritul unui om ca să vă ridicați voi nivelul. Și le băgați pe gât tulcenilor străzile care le-a asfaltat un om într-o comună. Că voi n-ați fost în stare să ridicați un capac la canalizare să vedeți că nu-i robinetul și țeava. Da? Așa ceva, eu cred că dacă n-a murit, trebuie să moară de acum încolo. Genul ăsta de propagandă nu mai e credibilă. Nu mai poate să aibă succes.
La mine cel puțin nu mai are succes și nu mai are succes de mult. Eu am votat după cu totul alte criterii în ultimii ani, la ultimele două scrutinii, de exemplu, și locale și parlamentare. Am votat cu totul alte considerente, pentru că uite, o să ating subiectul cu cineva zicea că vrea, pe când o să apară iarăși un primar idealist, că o să-i pupe mâna și piciorul. Nu mai există de mult politicieni idealiști în România. Eu cred că în România ideologiile de partid, adică nevoia de a schimba o stare, cum zicea Brătianu, știi? Două partide politice se luptă între ele, doar nevoia de a schimba o stare. Dacă o fac din alte considerente, nu se cheamă partide politice, se cheamă găști. La noi singuri idealiști au fost generația lui Vladimirescu și a lui Bălcescu. După aia inclusiv Brătianu a pierdut drumul spre sfârșitul carierei, probabil săturat să fie mereu numărul 2 în țara românească. L-a ars pe Cuza și a zis mai departe că stai cu Vococ, vă aduc și o dinastie străină să vă conduc. Când încă mai existau cantemiri, descendenți de ai brâncovenilor și, mă rog, existau alternative destul de bune. Așa că asta cu partidul politic și cu alea nu mai are credibilitate la noi, pentru că la noi partidul politic, așa cum am învățat eu în anul întâi de facultate, la politologie, este un grup de interes. Este definiția de manual a partidului politic. Și din păcate în România atât a mai rămas dintr-un partid politic, un grup de interes. E mai rău ca într-o sectă dintre asta conspirativă. E josnic ce se întâmplă. E cazul să mizăm pe independență, să știți. Pe libertatea de a gândi și a ne mișca. Clar trebuie să ne luptăm, trebuie să ne batem, trebuie să insistăm, să punem presiune, să trimitem petiții, scrisori, 10 pe zi dacă e nevoie. Va fi greu până reușim odată, după care vă zic eu, odată făcute cunoscute tuturor intențiile noastre și modul nostru de a aborda lucrurile, s-ar putea să avem succes mai rapid, să nu mai dureze 100 de ani. Eu aștept din partea noastră întrebări, comentarii pe marginea ce am vorbit, de exemplu, acum, tocmai pentru că mă ajutați pe mine să vă aduc lămuriri necesare dacă dumneavoastră considerați interesantă candidatura mea. În ideea că vă gândiți poate totuși să mă votați și doriți să aflați cât mai multe despre mine și despre ceea ce intenționez să fac, aștept să mă întrebați. Nu am să vă promit în schimb niciun obiectiv, că voi realiza sau că voi face cu tare lucru într-un termen de. Pot să vă explic cum voi aborda să rezolv problemele care există acum în oraș. Rezultatul, o să știți că nu depinde numai de munca unui om, de singur nu faci nimic. Depinde de munca întregii echipe. În schimb, pot să vă promit că am angajament și trag oamenii după mine. Și știu să intru în sufletul tuturor și știu să-i aduc la un numitor comun. Aici, în general, am reușit, nu prea am clacat. Vă doresc o seară bună în continuare. Poate ne mai vedem încă o dată în seara asta, nu știu. Oricum ne vom vedea cu siguranță. Pregătesc o chestie frumoasă și o surpriză ca o primă dezbatere, dacă doriți, pe o temă precisă, începând de mâine. O seară bună!